Bună dimineața tuturor! Haideți să ascultăm vestea bună și chemarea la închinare pe care Domnul Dumnezeul nostru ne face și în această dimineață, folosind cuvântul lui Dumnezeu din Psalmul 116 și din Coloseni, capitolul 1. Iată vestea bună! Domnul este milostiv și drept și Dumnezeul nostru este plin de îndurare. El ne-a izbăvit de sub puterea întunericului și ne-a strămutat în împărăția Fiului dragostei Lui, în care avem răscumpărarea, prin sângele Lui, iertarea păcatelor. Amin. Iată așadar că în Hristos, Mântuitorul nostru și Domnul nostru, suntem iertați și de aceea să-i aducem mulțumire și laudă și în această dimineață pentru glorioasa chemare pe care El ne-o face ca să venim la închinare, ca să ne plecăm genunchiul înaintea feței Lui. Haideți acum să deschidem cărțile de cântări la numărul 23 și să lăudăm pe Domnul cu această cântare de la numărul 23. Cântarea de la numărul 23 cu care lăudăm pe Domnul. Ne plecăm acum ființele înaintea lui Dumnezeu și ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru și Tatăl nostru care ești în ceruri, Tu ești un Dumnezeu plin de îndurare, ești un Dumnezeu plin de dragoste față de noi, copiii Tăi, și vrem, Doamne, în această dimineață să Îți mulțumim că nu ne lași niciodată liniștiți atunci când nu mergem pe căile Tale, atunci când nu mergem cu Tine, Doamne, atunci când refuzăm să ne mărturisim păcatele. Tu ești acela, Doamne, care ne dai acea durere lăuntrică, ca și cum oasele noastre s-ar mistui. Și, Doamne,
gemem cu un vuie de vinovăție în interiorul nostru. Tu ești acela care apeși cu mâna ta grea asupra conștiințelor noastre și de aceea experimentăm, Doamne, atât de multe stări de deprimare și de vinovăție. Și, Doamne, mărturisim în această dimineață că toată energia noastră se evaporă, ca și cum ar fi o apă secată de căldura unei nopți de vară. Doamne, mărturisim și recunoaștem în această dimineață că suferința aceasta provocată de păcatul nemărturisit, este un har de la Tine și este un semn că suntem copiii Tăi și că suntem iubiți de Tine. Și am vrea, Doamne, să îți mulțumim în această dimineață pentru acest dar pe care ni l-ai dat al vinovăției. Tatăl nostru care ești în ceruri, care ești plin de îndurare și milostiv cu copiii Tăi, îți mulțumim de aceea pentru iertarea pe care o primim în dar. Pentru că atunci când ne mărturisim păcatele, există o iertare reală pentru vina noastră reală și durerea pe care o simțim în trupurile noastre, greutatea de pe inima noastră și apatia dispar. Și de aceea, Doamne, putem și noi să cântăm împreună cu psalmistul: ferice de cel cu fără de legea iertată și de cel cu păcatul acoperit. Putem și noi să spunem, Doamne, că Tu ești ocrotirea mea, Tu mă scoți din necaz și Tu mă înconjori cu cântări de izbăvire. De aceea, Tatăl nostru, plin de dragoste, îți mulțumim pentru acest disconfort binecuvântat pe care ni-l aduci atunci când suntem departe de Tine, atunci când ne simțim vinovați față de sfințenia Ta și față de poruncile Tale. Iar acum, Doamne, Te rugăm să privești cu milă și îndurare spre sufletele noastre, acum când în tăcerea inimilor noastre și a gândurilor noastre ne mărturisim păcatele noastre înaintea Ta. Doamne, Dumnezeul nostru, care ești veșnic, atotputernic, îndurător, cerul este tronul Tău și pământul, așa cum citim, este așternutul picioarelor Tale. Sfânt, sfânt, prea sfânt este numele Tău. Tu, Doamne, ești lăudat de oștirile cerești în adunarea sfinților Tăi de pe pământ și vei fi sfințit de asemenea în toți cei care se apropie de Tine cu frică și cu tremur. Doamne, suntem țărână păcătoasă, suntem țărână nevrednică, însă, fiind invitați de Tine, avem îndrăzneala prin binecuvântatul nostru mijlocitor să ne prezentăm înaintea Ta și să aducem rugăciunile noastre înaintea Ta. Și Te rugăm, Doamne, ca pe baza meritelor Domnului Iisus Hristos să ne primești cu bunăvoință. Și ajută-ne, Doamne, ca prin Duhul Tău să putem să ne apropiem, Doamne, cu curaj de scaunul Harului. Doamne, lasă ca teama de Tine, frica de Tine să fie peste fiecare dintre noi. Lasă ca cuvântul Tău să coboare cu putere în mijlocul nostru și să fie de asemenea primit cu dragoste, cu minți atente și cu inimi ascultătoare. Și ajută-ne, Doamne, ca acest cuvânt al Tău să fie pentru toți cei de aici o aromă de la viață spre viață. Ajută-ne, Doamne, să fim plini de zel în rugăciune, plini de bucurie în a Te lăuda pe Tine și am vrea să Te slujim în această zi, fără ca mintea noastră să fie distrasă. Pentru că vrem, Doamne, să aflăm că o zi în curțile Tale este mai bună, așa cum scrie psalmistul, mai bună decât 1000 în altă parte. Și, Doamne, ajută-ne pe fiecare să aflăm și în această zi cât de bine este să ne apropiem de Domnul Dumnezeul nostru, prin Iisus Hristos, Domnul și Mântuitorul nostru. Privește, Doamne, cu milă și îndurare și lasă ca harul Tău să se reverse peste noi și în această zi, peste inimile tuturor celor care sunt prezenți aici, în așa fel încât să Te auzim pe Tine, să Te vedem pe Tine și să plecăm de aici cu o viață schimbată. Toate acestea, Doamne, Te rugăm în numele scump și drag al Mântuitorului nostru Iisus Hristos.
Amin. Aș vrea să ne aducem aminte de vestea aceasta bună, vestea aceasta a iertării păcatelor noastre și nu uitați că El este Cel care, așa cum am spus mai devreme, ne-a izbăvit de sub puterea întunericului, ne-a strămutat în împărăția Fiului, dragostei Lui. Prin sângele Lui avem răscumpărarea și primim iertarea păcatelor noastre. Suntem iertați în Hristos, Mântuitorul nostru, și de aceea îi mulțumim lui Dumnezeu. Haideți acum să deschidem cărțile de cântări la numărul 99 și să lăudăm pe Domnul cu această cântare de la numărul 99. Cântarea de la numărul 99 cu care ne închinăm înaintea lui Dumnezeu. Prima citire din această după-amiază, din această dimineață, mă iertați, este din cartea profetului Isaia, de la capitolul 49. Cartea profetului Isaia, capitolul 49. Vom începe citirea de la versetul 1. Isaia, capitolul 49, începem citirea cu versetul 1.
Ascultați-mă, ostroave, luați aminte, popoare depărtate. Domnul m-a chemat din sânul mamei și m-a numit de la ieșirea din pântecele mamei. Mi-a făcut gura ca o sabie ascuțită, m-a acoperit cu umbra mâinii lui și m-a făcut o săgeată ascuțită. M-a ascuns în tolba lui cu săgeți și mi-a zis: Israele, tu ești robul meu în care mă voi slăvi. Și eu mă gândeam: degeaba am muncit, în zadar și fără folos mi-a mistovit puterea. Dar dreptul meu este la Domnul și răsplata mea la Dumnezeul meu. Și acum Domnul vorbește, El care m-a întocmit din pântecele mamei ca să fiu robul lui, ca să aduc înapoi la El pe Iacov și pe Israel, care este încă împrăștiat. Căci eu sunt prețuit înaintea Domnului și Dumnezeul meu este tăria mea. El zice: este prea puțin lucru să fii robul meu ca să ridici semințiile lui Iacov și să aduci înapoi rămășițele lui Israel. De aceea te pun să fii lumina neamurilor, ca să duci mântuirea până la marginile pământului. Așa vorbește Domnul, răscumpărătorul, Sfântul lui Israel, către cel disprețuit și urât de popor, către robul celor puternici. Împărații vor vedea lucrul acesta și se vor scula, și voievozii se vor arunca la pământ și se vor închina din pricina Domnului care este credincios, din pricina Sfântului lui Israel care te-a ales. Așa vorbește mai departe Domnul: la vremea îndurării te voi asculta și în ziua mântuirii te voi ajuta. Te voi păzi și te voi pune să faci legământ cu poporul, să ridici țara și să împarți moștenirile pustiite, să spui prinșilor de război: ieșiți, și celor ce sunt în întuneric: arătați-vă. Ei vor paște pe drumuri și vor găsi locuri de pășune pe toate coastele. Nu le va fi foame, nici nu le va fi sete. Nu îi va bate arșița, nici soarele, căci cel ce are milă de ei îi va călăuzi și îi va duce la izvoare de ape. Voi preface toți munții mei în drumuri și drumurile mele vor fi bine croite. Iată-i că vin de departe, unii de la miază noapte și de la apus, iar alții din țara Sinim. Bucurați-vă, ceruri, veselește-te, pământule, izbucniți în strigăte de bucurie munților, căci Domnul mângâie pe poporul său și are milă de nenorociții lui. Amin. Deschidem din nou cărțile de cântări la numărul 130 și lăudăm pe Domnul cu această cântare de la numărul 130. Cântarea de la numărul 130 cu care ne închinăm înaintea lui Dumnezeu.
A doua citire din această dimineață este din întâia epistola lui Pavel către Corinteni, de la capitolul 1. 1 Corinteni, capitolul 1. Vom începe citirea cu versetul 18. Unu Corinteni, capitolul 1, începem citirea cu versetul 18. Fiindcă propovăduirea crucii este o nebunie pentru cei ce sunt pe calea pierzării, dar pentru noi care suntem pe calea mântuirii este puterea lui Dumnezeu. Căci este scris: voi prăpădi înțelepciunea celor înțelepți și voi nimici priceperea celor pricepuți. Unde este înțeleptul? Unde este cărturarul? Unde este vorbărețul veacului acestuia? N-a prostit Dumnezeu înțelepciunea lumii acesteia? Căci întrucât lumea cu înțelepciunea ei n-a cunoscut pe Dumnezeu în înțelepciunea lui Dumnezeu, Dumnezeu a găsit cu cale să mântuiască pe credincioși prin nebunia propovăduirii crucii. Iudeii într-adevăr cer minuni și grecii caută înțelepciune. Dar noi propovăduim pe Hristos cel răstignit, care pentru iudei este o pricină de potignire și pentru neamuri o nebunie, dar pentru cei chemați, fie iudei, fie greci, este puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Căci nebunia lui Dumnezeu este mai înțeleaptă decât oamenii și slăbiciunea lui Dumnezeu este mai tare decât oamenii. De pildă, fraților, uitați-vă la voi, care ați fost chemați. Printre voi nu sunt mulți înțelepți în felul lumii, nici mulți puternici, nici mulți de neam ales. Dar Dumnezeu a ales lucrurile nebune ale lumii ca să facă de rușine pe cele înțelepte. Dumnezeu a ales lucrurile slabe ale lumii ca să facă de rușine pe cele tari. Și Dumnezeu a ales lucrurile josnice ale lumii și lucrurile disprețuite, ba încă lucrurile care nu sunt, ca să nimicească pe cele ce sunt, pentru ca nimeni să nu se laude înaintea lui Dumnezeu. Și voi, prin El, sunteți în Hristos Iisus. El a fost făcut de Dumnezeu pentru noi înțelepciune, neprihănire, sfințire și răscumpărare, pentru ca, după cum este scris, cine se laudă, să se laude în Domnul. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze citirea cuvântului în această dimineață și cuvântul acesta să lucreze prin Duhul Său cel Sfânt în inimile noastre. Deschidem acum cărțile de cântări la numărul 246 și ne închinăm înaintea lui Dumnezeu, lăudându-L cu această cântare de la numărul 246. Cântarea de la numărul 246.
ființele înaintea lui Dumnezeu și venim cu rugăciunea noastră de mijlocire la tronul Său de har și la această rugăciune rog pe fratele Daniel Moțiu să ne conducă. Doamne, vrem să Te lăudăm și vrem să-ți mulțumim pentru harul de care ne-ai făcut parte să începem un nou an. Doamne, am vrea și în anul acesta să ne lăudăm doar cu Tine. Doamne, ajută-ne să ne pregătim mai mult pentru casa de sus, pentru ceea ce Tu ai pregătit pentru noi dincolo. Doamne, iartă-ne că de prea multe ori ne uităm la pământul acesta, la zgomotul acestei lumi, la amenințările cu boli, cu războaie și mărturisim că de multe ori ne temem. Doamne, Tu ne-ai chemat să venim înaintea Ta cu toate durerile, cu toate poverile noastre și Tu ai promis că vei fi Cel care vei purta sarcina noastră. Doamne, venim de aceea și în dimineața aceasta să-ți mulțumim și să cerem îndurare din mâna Ta și îți mulțumim că Tu ai promis că și pe parcursul acestui an Tu vei umbla împreună cu noi. Doamne, ajută-ne și pe noi să umblăm împreună cu Tine, să ne punem nădejdea în Tine, să nu ne lăsăm descurajați sau să nu ne depărtăm de calea Ta. Doamne, venim și în dimineața aceasta să-ți mulțumim în primul și în primul rând pentru biserică, pentru locul în care ne adunăm ca să ascultăm cuvântul Tău, locul în care ne adunăm să vedem ceea ce vrei Tu să ne spui. De aceea Te rugăm, Doamne, și în anul care am intrat să privești cu milă și îndurare spre adunarea noastră. Amin. Te rog să binecuvântezi fiecare familie din adunarea noastră. Doamne, Te rugăm să pui dragoste între soț și soții. Doamne, Te rog să faci ca relația dintre părinți și copii să fie una după voia Ta. Amin. Doamne, Te rugăm să binecuvântezi și pe bătrâni și pe tineri și pe copii și, Doamne, ajută-ne ca împreună și în anul acesta să putem să-ți aducem o închinare sfântă. Doamne, de aceea Te rugăm, binecuvântează păstorul bisericii, binecuvântează cuvântul care se vestește și aici, și la copii, și oriunde mergem, Doamne, și orice lucrare face adunarea noastră. Fă ca binecuvântarea Ta să fie peste lucrările noastre. Amin. Doamne, vrem să cerem îndurare în mod special pentru satul acesta, Doamne, în care propovăduim cuvântul Tău de atâta vreme, Doamne, în care am fost cu colinda, în care chemăm copiii. Doamne, ridică-ți o lumină în satul acesta, Amin. Doamne. În primul rând te rog să ai grijă de credincioșii care ai în satul acesta, să ajut să fie o mărturie tare și să le dai putere, Doamne, să te vestească pe Tine. Doamne, întoarce cu fața către Tine și oameni din satul acesta, Doamne, și știm că o vei face și ajută-ne și pe noi, Doamne, și în anul care am intrat să rămânem constanți în a Te propovădui pe Tine și să nu cădem de oboseală. Doamne, vrem să Te rugăm pentru familiile noastre și îți mulțumim pentru acest dar minunat care ne l-ai făcut, familiile, Doamne, părinți, copii. Doamne, Te rugăm în primul rând pentru tinerii și pentru copiii noștri. Doamne, ține-i tare lângă Tine, Doamne, nu-i lăsa să se depărteze de Tine. Doamne, pe cei care au alunecat sau sunt departe de Tine, Doamne, cercetează și adu-i înapoi în casa Ta și adu-i înapoi lângă cuvântul Tău, Doamne, și nu-i lăsa să guste din amărăciunea păcatului, Doamne, nu-i lăsa să se depărteze de Tine. Vrem să-ți mulțumim în mod special pentru cei care au făcut legământ cu Tine, îți mulțumim și pentru Loiț și pentru Naum, Doamne, Te rugăm să-i ții tari pe cale și pe ei și să îi ajuți, Doamne, să rămână lângă Tine. Doamne, Te rugăm pentru copiii noștri care intră în perioadă de examene, Te rugăm, Doamne, să mâna Ta cea bună să fie cu ei, Te rugăm să lași înțelepciunea Ta peste ei, Doamne, și să-i ajuți, Doamne, să fie cap și nu coadă, Doamne, să fie un bun exemplu și prin felul în care învață. Doamne, vrem să Te rugăm pentru părinții noștri. Mulți dintre ei, Doamne, sunt bătrâni, sunt bolnavi. Te rugăm, Doamne, să privești cu milă și îndurare spre ei, Doamne, și să le dai sănătate. Mă rog în mod special, Doamne, pentru tata lui Claura Rău, mă rog pentru mama lui Cristi, Te rog pentru Todor Perva, Doamne, mă rog și pentru Stella Lazar, Doamne, ai milă și de ea. Te rugăm și pentru fratele Ian, Doamne, să îi dai putere să treacă prin încercarea prin care îl treci. Te rog, Doamne, și pentru Mitruț și Silvia să-i întărești în îmbătrânețile lor. Te rugăm și pentru fratele Novac și pentru soția dânsului. Doamne, îndură-te Tu de toți aceștia, dă-le sănătate, Doamne. Mă rog și pentru cei care sunt bolnavi, Doamne, poate în perioada asta cu gripă, cu viroze, Doamne, dă-le putere în trupul lor să treacă peste boală, Doamne, și să ne putem bucura împreună în casa Ta și unii de alții. Doamne, vrem să Te rugăm și pentru localitatea noastră și pentru țara noastră, Doamne. Este un an în care vom avea
alegeri, Doamne, de tot felul. Te rugăm, Doamne, să pregătești oameni destoinici pentru orice lucrare bună. Oameni care sunt cu frică de Tine, Doamne, și oameni care sunt gata să asculte mai mult de ceea ce spui Tu decât de ceea ce spun oamenii. Doamne, întoarceți fața de țara noastră și cercetează, Doamne, cu pace, cercetează, Doamne, cu întoarcere către Tine. Te rugăm, Doamne, pentru zonele defavorizate din țara noastră, acolo unde și economic și spiritual, Doamne, lucrurile nu stau așa de bine. Te rugăm pentru Oltenia și pentru toate bisericile de acolo, pentru cuvântul Tău care este propovăduit și azi acolo, Doamne, fă-l cu rod bogat. Te rugăm pentru Dobrogea, Doamne, și pentru zona Tulcea, Sulina, Doamne, Doamne, îndură-te și de oamenii de acolo și de lucrarea de acolo. Te rugăm și pentru cei din Moldova, Doamne, pentru toți ceilalți, Doamne, care nu au cuvântul Tău, Doamne, întărește-i, Doamne, și adu vremuri de trezire spirituală și în locurile acelea. Doamne, nu vrem să uităm nici pe cei săraci, nici pe cei, Doamne, lipsiți, Doamne, în vremuri ca acestea, când îi frig afară, Doamne, te rugăm ca mâna Ta să-i ocrotească, Doamne, și ajută-ne și pe noi să avem inima deschisă, Doamne, și să fim gata să-i ajutăm pe cei care trec prin încercări de felul acesta. Doamne, nu vrem să uităm nici pe cei din spitale, nici pe cei din pușcării, Doamne, te rugăm să privești și către ei, Doamne, și să ai un cuvânt pentru fiecare dintre ei și astăzi. Te rugăm, Doamne, pentru văduve și pentru orfani, Doamne, pentru... ne-ai spus să ne rugăm pentru ei, ne-ai spus să fim un sprijin pentru ei, de aceea aducem înaintea Ta toți orfanii, Doamne, și toate văduvele și te rugăm, Doamne, să îi întărești. Nu vrem să uităm nici pe bătrânii de la azilul de bătrâni, Doamne, te rugăm să cercetezi și viețile lor acum la apusul vieții și să îi întorci cu fața către Tine. Te rugăm, Doamne, pentru țările năpăstuite din cauza războiului, în mod special ne rugăm pentru Ucraina, Doamne, pentru Israel, Doamne, în vremurile astea de război, Doamne, te rugăm să cercetezi țările acestea, Doamne, cu pocăință. Doamne, te rugăm să rămâi stăpânul nostru, te rugăm să rămâi Domnul nostru, te rugăm să ne ajuți și să nu ne lași să ne depărtăm de Tine. Trăim, Doamne, pentru împărăția Ta, vrem să slujim Ție, vrem să Te iubim pe Tine și am vrea ca lucrul acesta să se vadă în viețile noastre. Am vrea să se vadă că ne pasă de cei din jur, ne pasă de cei care merg în iad, Doamne, și vrem cu orice preț să-i chemăm la pocăință. Mulțumim încă o dată de harul de care ne-ai făcut parte, să începem acest an în casa Ta, ține-ne tare pe cale și ajută-ne, Doamne, ca orice ar veni în anul acesta, noi să nădăjduim în Tine, noi să ne încredem în Tine, să ne bizuim pe Tine și atunci știm că vom ieși biruitori. Slavă Ție pentru toate, ne bucurăm și nădăjduim în Tine. Amin. Amin. Deschidem acum cărțile de cântări la numărul 157 și lăudăm pe Domnul cu această cântare și ne pregătim în același timp inimile pentru predicarea Cuvântului lui Dumnezeu din această dimineață. Cântarea de la numărul 157 cu care lăudăm pe Domnul, ridicați în picioare.
Vă rog să deschideți acum Sfânta Scriptură la Evanghelia după Ioan, capitolul 12. Citim în această dimineață din Evanghelia după Ioan, de la capitolul 12, începând cu versetul 44. Ioan, capitolul 12, de la versetul 44. Iată cuvântul lui Dumnezeu. Cine crede în mine, nu crede în mine, ci în Cel ce m-a trimis pe mine. Și cine mă vede pe mine, vede pe Cel ce m-a trimis pe mine. Eu am venit ca să fiu o lumină în lume, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, nu eu îl judec, căci eu n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine îl osândi. Cuvântul pe care l-am vestit eu, acela îl va osândi în ziua de apoi. Căci eu n-am vorbit de la mine însumi, ci Tatăl care m-a trimis, El însuși mi-a poruncit ce trebuie să spun și cum trebuie să vorbesc. Și știu că porunca Lui este viața veșnică. De aceea lucrurile pe care le spun așa cum mi le-a spus Tatăl. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze cuvântul Său în inimile noastre. Rog acum pe fratele Roland Elvedi să ne conducă în rugăciune pentru binecuvântarea acestui cuvânt și a predicării din această dimineață. Tatăl nostru care ești în ceruri, vin și eu în această dimineață împreună cu frații mei în casa ta de rugăciune. Îți mulțumim pentru cuvântul tău și pentru că cuvântul tău va fi propovăduit în inimile noastre. Ajută-ne ca fiecare dintre noi să luăm culoarea minte la cuvântul tău și să fim niște împlinitori a cuvântului tău. Amin. Doamne, aș vrea să mă rog în mod special pentru cel ce va propovădui Evanghelia, pentru păstorul nostru, te rog să dai sănătate. Amin. Te rog, Tată Ceresc, să pui pe buzele lui balsamul Evangheliei tale, te rog să ne dai niște inimi aprinse și te rog, Tată Ceresc, să te îngrijești și de satul acesta, te rog, Tată Ceresc, să aduci o lumină în întunericul acesta, ajută-ne să fim niște mărturii bune. Doamne, îți mulțumim pentru că Tu ești un Dumnezeu plin de îndurare și milă și la începutul acestui an, Doamne, te rog să ne faci niște robi plăcuți. Doamne, în numele Fiului Tău Iisus Hristos m-am rugat. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Pe vremea regimului comunist, în special în anii 80, în România, și cei mai în vârstă știu, se făcea mare economie de curent electric. Președintele Ceaușescu raționalizase consumul de curent pentru consumul casnic. Aproape zilnic se întrerupea curentul câteva ore. În special iarna era o problemă, fiindcă se făcea întuneric ceva mai repede și de multe ori citeam sau învățam la lumina unei lumânări, dacă aveai, dacă reușeai să faci rost, era și asta o aventură, sau cei mai elevați așa, la lumina lămpii cu petrol. În spatele la Piața Mică, acum nu mai este, exista o stație de benzină a Petromului, de altfel singura companie care vindea așa ceva, care vindea petrol, gaz lampant. Îmi amintesc că de la UTA, că astea sunt repere care le cunoașteți majoritatea dintre dumneavoastră, și până la gară, drum care adeseori îl făceam pe jos, erau doar 1 sau 2 becuri. Maxim. Nu mai vorbesc în cartierele Șega, Blaicu, Silvaș, Gai și chiar și în Micălaca nu era aproape lumină deloc pe stradă. Când venea curentul, era mare, mare bucurie. Era mare bucurie pentru că aveam lumină. Revenind la zilele de astăzi, în care doar
eu știu, accidental se mai întâmplă pene de curent. Nu e așa că e foarte, foarte frumos și ne bucurăm foarte mult atunci când se aprind, în special de sărbători, toate luminile în oraș, când casele noastre și altele, centru, parcurile, sunt luminate atât de frumos, se dă chiar un concurs, o bătălie, să zic așa, care centru, care oraș are centru mai luminat, mai frumos, mai decorat cu lumini de Crăciun, care brad e mai luminat de sărbători. Pentru că, bineînțeles că lumina aduce multă bucurie în sufletele oamenilor. După cum probabil știți, în perioada Adventului din anul 2023, adică luna trecută, în decembrie, aici la adunarea noastră, la Biserica Baptistă Logos, am analizat câteva dintre cuvintele rostite de Domnul Iisus, care ne spun cum a înțeles El însuși venirea Lui, sensul venirii sale, la acel prim Crăciun. Și am privit la venirea Lui și eu mi-am intitulat seria aceasta de predici de Advent 2023 Crăciunul după Iisus, adică din perspectiva lui Iisus Hristos. În această dimineață aș vrea să privim la pasajul pe care l-am citit din Evanghelia după Ioan, la capitolul 12, în special la versetul 46, unde Domnul Iisus spune în felul următor: Eu am venit ca să fiu o lumină în lume, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Iată-l deci pe Domnul Iisus Hristos spunându-ne ce înseamnă cu adevărat sărbătoarea de Crăciun. Adică Iisus Hristos s-a născut în acel prim Crăciun pentru ca să aducă lumină în întuneric. Probabil că aceste cuvinte au fost rostite cam în același timp cu discursul Domnului Iisus de mai devreme din acest capitol, dar nu putem să fim deplin siguri de lucrul acesta. Știm doar că era ultimul său Paște în cetatea Ierusalimului, urma să fie trădat, arestat și apoi urma să fie răstignit. Iar aceste cuvinte care tocmai le-am citit din Ioan capitolul 12, sunt oferite într-un context în care Iisus ține acest discurs cu această ocazie. Nu putem fi complet siguri, zic, deoarece versetul 36 ne spune că a existat o pauză. Ni se spune că Domnul Iisus a plecat de acolo și s-a ascuns. Iar între cuvintele sale din versetul 36 și discursul său care începe în versetul 44, nu știm cu adevărat ce a fost, ce a făcut sau cât timp a trecut între ele. Ceea ce putem fi siguri este că atunci când Domnul Iisus vorbește din nou în versetul 44, cuvintele lui sunt importante și cuvintele lui chiar contează. Vă rog să vă uitați încă o dată la versetul 44 și veți observa introducerea pe care evanghelistul Ioan o face cuvintelor lui Iisus Hristos. Iisus a strigat. Iisus a strigat. Și în afară de această dată, Domnul Iisus mai face lucrul acesta de alte 2 ori, în altă parte, în Evanghelia după Ioan, și de fiecare dată cuvintele lui sau strigătul lui este plin de urgență și de autoritate. Și de fapt sunt niște cuvinte care oferă o mare speranță. Așadar, prima dată, dacă veți întoarce paginile Scripturii la Ioan, capitolul 7, la versetele 37 și 38, citim în felul următor. În ziua de pe urmă, care era ziua cea mare a praznicului, Iisus a stat în picioare și a strigat: Dacă însetează cineva să vină la mine și să bea. Cine crede în mine, din inima lui vor curge râuri de apă vie, cum zice Scriptura. Iisus a strigat pentru că dorea atunci și dorește și acum
să ofere oamenilor însetați, uscați, înfometați, vrea să le ofere apă vie și asta este o chestiune de mare urgență pentru fiecare dintre noi. Cealaltă dată este chiar înainte de acest incident, în Ioan capitolul 11, la versetul 43. Este incidentul care provoacă sau este, să zicem, punctul de cotitură în Evanghelia după Ioan, care va determina pe poporul evreu, pe liderii evrei, să hotărască să-L răstignească pe Iisus. Este vorba de învierea lui Lazar. Așa cum știm, Lazar era mort de 3 zile și Domnul Iisus se apropie, ajunge la mormântul lui și strigă cu glas tare. A strigat cu glas tare: Lazare, vino afară. Și Lazar a ieșit din nou, a ieșit afară, viu din mormânt, ascultând de chemarea suverană a stăpânului său. Iar aici, în Ioan capitolul 12, încă o dată, Domnul Iisus își ridică vocea și strigă cu aceeași urgență și aducănd același mesaj de speranță, având aceeași ofertă a veștii bune, de data aceasta pentru a ne face să ne cheme să ieșim din întunericul nostru și să intrăm sau să ajungem la lumina sa minunată. Iată așadar o chemare minunată, plină de pasiune, de pe buzele Domnului Iisus Hristos, către fiecare dintre noi care citim și ascultăm Evanghelia în această dimineață. Iisus a strigat și a zis: eu am venit ca să fiu o lumină în lume, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Tot ceea ce vreau să fac în această dimineață este să îi pun 2 întrebări Domnului Iisus Hristos. 2 întrebări. În primul rând, ce înseamnă că umblăm în întuneric? Iisus a venit ca lumină pentru ca noi să nu rămânem în întuneric. Așadar, întrebarea este: dacă suntem în întuneric, ce înseamnă asta, că suntem în întuneric? Și în al doilea rând, a doua întrebare: ce înseamnă că Iisus este lumină? Eu am venit ca să fiu o lumină în lume. Ce înseamnă că Iisus Hristos este lumină? Haideți așadar să luăm aceste 2 întrebări pe rând și subliniez din nou că Iisus Hristos a venit ca o lumină, pentru ca oricine crede în El să nu rămână în întuneric. Sigur că prima întrebare este: bun, ce înseamnă că noi suntem în întuneric? Probabil că v-ați dat seama și știți din alte lecturi ale Evangheliei după Ioan că lumina și întunericul sunt imaginile preferate în Evanghelia lui Ioan pentru a descrie harul lui Dumnezeu în Iisus Hristos. Asta este lumina. Iar păcatul și nevoia noastră, asta este întunericul. Așa că, de exemplu, în Ioan capitolul 1 cu versetul 5, un pasaj care vorbește despre venirea lui Iisus Hristos ca lumină, citim în felul următor: lumina luminează în întuneric și întunericul n-a biruit-o. Întotdeauna întunericul se opune luminii. Ar vrea, dacă ar putea, să învingă lumina, dar întunericul nu poate face lucrul acesta. Iar mai târziu, puțin, în Ioan capitolul 3, de la versetul 19, citim astfel: odată venită lumina în lume, oamenii ce-au făcut? Au iubit mai mult întunericul decât lumina, pentru că faptele lor erau rele. Așadar, întunericul înseamnă domeniul faptelor rele, căruia îi aparțin răzvrătirea și păcatul și o dimensiune spre care se înclină în mod natural inima fiecărui om. Și mai târziu, în Ioan capitolul 8, Domnul Iisus spune: eu sunt lumina lumii. Cine mă urmează pe mine nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. Așadar, lumina este viața pe care Iisus Hristos o dăruiește și, prin urmare,
în antiteză, întunericul este moartea spirituală și, bineînțeles, veșnică. Aceasta este vestea proastă. Asta este ceea ce înseamnă să fii în întuneric. Aceasta este vestea rea sau vestea proastă, fără de care vestea bună a marii bucurii, care va fi pentru tot norodul, cum au spus îngerii, despre care îngerii au vorbit păstorilor în acea noapte la Betlehem, fără de care vestea aceasta bună n-ar avea sens. Dacă nu suntem morți în păcatele și în greșelile noastre, dacă nu suntem în întuneric, atunci n-are sens mântuirea, n-are sens venirea lui Hristos, n-are sens întruparea, n-are sens lumina pe care El o aduce. La ce bun această lumină dacă noi suntem ok, dacă nu suntem în întuneric? Fără a înțelege natura întunericului, întotdeauna oamenii se vor strădui și vor da pe lângă cu privire la sensul întrupării Mântuitorului Iisus Hristos. Adevărul crud este că ne-am născut, fiecare dintre noi, în frunte cu mine, ne-am născut în păcat, ne-am născut în întunericul păcatului. Așa cum zice și Isaia, la un moment dat mergeam pe cărările vieții noastre, în întunericul ignoranței spirituale și peste asta locuim în fiecare zi în întunericul morții spirituale până când îl cunoaștem pe Hristos, Mântuitorul și Lumina. Aceasta este condiția noastră naturală, aceasta este condiția fiecărui om care a venit în această lume, mort în păcatele și în greșelile lui. Acestor oameni păcătoșilor, nou adică, Hristos a venit să le aducă lumina în întunericul păcatelor lor. Însă Domnul Iisus spune în textul nostru că nimeni nu mai trebuie să rămână în acest întuneric spiritual nici măcar o secundă, datorită faptului că El a venit. Pentru asta este sărbătoarea întrupării, pentru asta sărbătorim Crăciunul în fiecare an, pentru că El a venit ca să alunge întunericul. Eu am venit ca o lumină, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Așadar, printre altele, sărbătoarea întrupării, Crăciunul în mod popular, este despre lumina din întuneric. În al doilea rând, ce înseamnă că Iisus este lumină? Am citit despre o casă din nordul statului New York, care deține recordul mondial Guinness Book pentru cel mai mare număr de luminițe de Crăciun pe o reședință privată. Anul trecut erau 720.000 de luminițe. O găsiți pe internet. E spectaculoasă. Țin minte că în anii 90, când am aterizat prima oară în Statele Unite, chiar pe JFK, în New York, cineva m-a dus cu mașina direct de la aeroport. M-a dus să văd, nu știu dacă a fost asta, habar n-am, nu știam atunci, m-a dus să văd o astfel de casă și era într-adevăr absolut spectaculoasă, extraordinară. Ei bine, oamenii ăștia, familia asta, a pus 720 și nu mai știu cât de mii de luminițe de Crăciun. Sigur că nu cred că mi-ar plăcea și niciunuia nu i-ar plăcea să vadă factura de curent din luna ianuarie de la familia asta. Pasajul din această dimineață ne spune că avem nevoie cu adevărat de o singură lumină care să împrăștie întunericul păcatului și al vinovăției noastre în fața lui Dumnezeu. De fapt, ne spune că există o singură lumină capabilă să străpungă întunericul condiției noastre spirituale. Iisus a venit ca să fie acea lumină care străpunge întunericul spiritual din viața noastră. Și ăsta este al doilea lucru pe care îl vedem în acest text. Ce a vrut să spună Domnul Iisus cu expresia "Eu am venit ca lumină"?
Ce înseamnă asta? La ce se referea Iisus Hristos? Și contextul pasajului ne ajută puțin. Mai întâi de toate, cum strălucește lumina aceasta? Versetele de la 47 până la 50 ne spun lucrul acesta. Dacă aude cineva cuvintele mele și nu le păzește, nu eu îl judec, căci eu n-am venit să judec lumea, ci să mântuiesc lumea. Pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine îl osândi. Cuvântul pe care l-am vestit eu, acela îl va osândi în ziua de apoi. Căci eu n-am vorbit de la mine însumi, ci Tatăl care m-a trimis, El însuși mi-a poruncit ce trebuie să spun și cum trebuie să vorbesc. Și știu că porunca Lui este viața veșnică. De aceea lucrurile pe care le spun așa cum mi le-a spus Tatăl. În ce fel strălucește Iisus? Ca lumină? Cum faci ca lumina Lui să strălucească în inima ta? E bine, lumina lui Hristos răsare sau se aprinde în viața noastră prin cuvântul Lui. El, Hristos, rostește cuvântul Lui în inimile noastre. Iar modul în care noi răspundem la acest cuvânt al Său determină tot ceea ce se va întâmpla cu noi. Este foarte clar în pasajul din această dimineață, nu-i așa, că nu poți să crezi în Isus și să nu primești cuvintele lui Isus Hristos, să nu păzești cuvintele lui Isus Hristos și să nu ai încredere în cuvintele lui Isus. Mă tem că asta este, de fapt, poziția absurdă pe care foarte mulți oameni o au, poate chiar în perioadele de sărbători. Pentru că în perioada de sărbători, da, când întrebi, domnule, ce sărbătorim la Crăciun? Păi, toată lumea știe că sărbătorim nașterea lui Iisus Hristos. Da, sigur că da. Mai că după aia, dacă continui discuția cu oamenii ăștia, ei spun ceva de felul următor. Și eu cred în Iisus Hristos. Adică, cumva, legitimându-și carnetul de creștin. Și eu cred în Iisus Hristos, doar că, să fie cu iertare, nu cred în fiecare cuvânt pe care l-a spus Iisus Hristos. Dar asta este absurd. Este absurd, este ridicol. Pur și simplu nu-i de ajuns. Ce folos ai de la un Hristos istoric? Da, a trăit. Da, a murit. Da, moartea Lui, răstignirea Lui este certificată, până și învierea Lui este certificată de mărturiile istorice, mormântul gol, martorii și așa mai departe, dar să nu crezi în cuvintele Lui. La ce folos un astfel de Hristos? La ce folos să admiți din punct de vedere intelectual că da, și eu cred în Hristos, da, Iisus Hristos a existat? Modul în care Iisus Hristos face să strălucească lumina pe care a venit să o dea în inima ta este prin Evanghelia lui Hristos, prin cuvântul Său, prin Sfintele Scripturi. Dacă cuvântul Său strălucește, luminează viața ta, luminează negura aceea gravă, întunecată din inimile oamenilor, cu siguranță că va trebui să zăbovești un pic asupra acestei chestiuni și mai ales va trebui să faci un efort ca să îl asculți, să asculți cuvintele pe care le are de spus Iisus Hristos. Lumina lumii, dragii mei, strălucește prin Evanghelia lui Iisus Hristos. Ce păcat însă să ne decorăm casele cu lumini, care de care mai spectaculoase, mai frumoase, mai strălucitoare, și noi înșine să rămânem în întunericul păcatului și al morții pentru că refuzăm să-L ascultăm pe Iisus Hristos, refuzăm să ascultăm cuvintele Lui. Ne bucurăm de luminile care sunt, uite ce frumos am decorat casa, uite ce frumos mi-am făcut intrarea, uite ce frumos, uite ce frumos. Și neglijăm cuvintele lui Iisus Hristos, cuvintele Evangheliei, care de fapt aduc lumina reală și adevărată în viața noastră. Ce dezvăluie lumina lui Iisus? Versetul 44.
Cine crede în mine, nu crede în mine, ci în Cel ce m-a trimis pe mine. Și cine mă vede pe mine, vede pe Cel ce m-a trimis pe mine. Eu am venit ca să fiu o lumină în lume, pentru ca oricine crede în mine să nu rămână în întuneric. Așadar, lumina pe care o aduce și care este Iisus Hristos ne ajută să-L vedem pe Dumnezeu. De fapt, nici nu există altă cale de a-L vedea pe Dumnezeu, de a-L cunoaște pe Dumnezeu Tatăl, decât prin Iisus Hristos. Pentru că nimeni nu vine la Tatăl, a spus Domnul Iisus, decât prin mine. Dacă vrei să-L vezi pe Dumnezeu, dacă vrei să afli despre Dumnezeu, trebuie să îl ai pe Iisus Hristos. De aceea întrebarea simplă este, îl ai pe Iisus Hristos în inima ta? Ai nevoie de lumina lui Hristos ca să strălucească în inima ta și în mintea ta. Și încă un lucru pe care lumina lui Iisus îl dezvăluie. Dacă nu răspunzi luminii pe care o aduce Hristos, dacă nu răspunzi încrezându-te în El, îngenunchind înaintea Lui, îmbrățișându-L pe Hristos pentru ca să-L vezi mai apoi pe Tatăl în El, lumina pe care o aduce Hristos te va demasca în ziua judecății. Lumina pe care o aduce Hristos te va judeca în ziua aceea mare. Sigur că încercăm din răsputeri să ne acoperim viețile noastre distruse, dezordonate, să ne acoperim inimile noastre păcătoase și vinovate cu aceste sau cu acele frumoase și religioase festivități de Crăciun și sperăm ca, ascunzându-ne după luminițele de Crăciun, să nu se vadă mizeria din casa noastră, să nu se vadă mizeria din mintea noastră, să nu se vadă mizeria din viața noastră. Însă Domnul Iisus spune aici, în versetul 48, pe cine mă nesocotește și nu primește cuvintele mele, are cine îl osândi. Cuvântul pe care l-am vestit eu, acela îl va osândi în ziua de apoi. De aceea, înțelegeți că mesajul întrupării este unul de o importanță extraordinară. Iisus Hristos a venit ca lumină și lumina strălucește în întunericul nostru, pentru că va veni o zi a judecății și pentru mine și pentru tine. Sigur că ar fi foarte ușor să vă țin o predică în această dimineață plină de glume prostești, de niște, sentimente așa pufoase, calculate, să zic, ca să tulbure cumva nostalgia noastră de început de an, care, bineînțeles, să nu tulbure atmosfera cumva festivă în care prima lună din an, primele săptămâni din an. Însă aș vrea să vă ofer ceva mult mai bun, ceva mult mai vesel, mult mai satisfăcător și mult mai durabil. Mă rog ca însăși lumina lumii să strălucească în inimile tuturor astăzi, în această dimineață, pentru ca nimeni dintre cei care ascultă predica din această dimineață să nu mai rămână în întuneric, să nu mai umblați niciodată în întuneric, ci să aveți, așa cum zice Domnul Iisus, lumina vieții. Însă ce trist este că atunci când sărbătorile, luminile, festivitățile se sfârșesc, oamenii să revină, cum e luna ianuarie a fiecărui an, să revină la vechile lor obiceiuri, ratând scopul întrupării Domnului Iisus Hristos. Iisus Hristos a venit ca lumină și mă rog ca El să străpungă întunericul din inima fiecăruia. El a venit ca lumină pentru ca oricine crede în El să nu rămână în întuneric. Și astfel, iubiți frați și surori, prieteni și ascultători, mă rog ca lumina lui Hristos să alunge umbra întunecată a blestemului păcatului pentru fiecare din familiile reprezentate aici în această dimineață,
pentru a cu toții să ne putem bucura de viața veșnică, de lumina pe care o aduce în noi, în familiile noastre și în biserica noastră, o aduce întruparea Mântuitorului, venirea lui Iisus Hristos. El este lumina lumii care alungă, împrăștie, disipă întunericul păcatului din viața noastră. Dumnezeu să ne facă parte tuturor de această lumină și nu-i greu de obținut, nu-i greu de dobândit, nu-i greu să ajungi la ea, se face prin pocăință și credință. Pocăindu-te de păcatele tale, aruncând asupra lui Hristos toate poverile și vinovățiile tale și crezând în lucrarea încheiată pe care El a făcut-o pe crucea de la Golgota. Amin. Vă rog acum să deschideți cărțile de cântări la numărul 335. Și să lăudăm pe Domnul cu această cântare de la numărul 335. Doamne Dumnezeul nostru, ne închinăm înaintea Ta și îți mulțumim în această dimineață pentru cuvântul Tău. Mulțumim, Doamne, pentru întruparea Domnului Iisus Hristos, care a adus lumina nepieritoare și veșnică în această lume și în inimile noastre. Mulțumim pentru că El s-a întrupat și a locuit printre noi și pentru că El este Cel care domnește
în slavă, fiind înălțat ca și rege al regilor și domn al domnilor. Și, Doamne, îți mulțumim pentru că lumina Lui strălucește încă în cuvântul Evangheliei sale, aducând în felul acesta nădejde, aducând lumină în fiecare inimă care se încrede în El. Și am vrea, Doamne, ca să ne ajuți, ca împreună și în această dimineață, să ne încredem fiecare dintre noi în Tine, în cuvântul acesta pe care l-am auzit, pentru ca, într-adevăr, să putem beneficia de lumina aceea extraordinară care luminează pe orice om venind în lume, care luminează inimile noastre, care a luminat întunericul păcatului nostru, Doamne, și care aduce fericire și bucurie, aduce satisfacție și împlinire în inimile noastre. Venim, Doamne, și te rugăm ca prin Duhul Tău cel Sfânt să cercetezi fiecare inimă care a auzit cuvântul Evangheliei cu pocăință și credință, în așa fel încât să te primească pe Tine care ești lumina lumii. Venim, Doamne, și ne rugăm toate aceste lucruri în numele Domnului Iisus Hristos, pentru meritele Lui și prin Duhul Tău cel Sfânt. Și Dumnezeul păcii să ne umple de toată bucuria și pacea pe care o dă credința, pentru ca prin puterea Duhului Sfânt să fim tari în nădejde. Amin.